Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce trebuie tu să cunoști în acest moment. Prima dată ce spune acest oracol. Și s-a întors o carte. Ceva intens. Și se spune că o conexiune cu adevărat intensă dintre doi oameni presupune etape înalte și etape joase. Adică presupune etape când vă certați, etape când vă iubiți și totul e intens. Da? E o iubire extrem de profundă, dar în același timp poate să fie și o durere extrem de profundă sau o ceartă la fel de intensă. Wow! Văd o conexiune aici foarte puternică pe care tu o ai cu cineva anume. Da? O conexiune foarte puternică și e ca și cum nu poți să rupi această conexiune. Nu poți să rupi această relație. Nu poți să-ți iei gândul de la omul ăsta sau de la situația respectivă. Însă îngerii mai zic așa, să renunți. Câteodată este mai bine să renunți și să lași universul să lucreze și să decidă. Deci este clar aici pentru tine că ți se cere să lași totul în voia universului, să lași totul în voia destinului. Da? Bun. Hai să vedem acum și tarotul ce spune. Ce trebuie să știi în acest moment. Deci este o conexiune aici foarte puternică, foarte intensă. Uite, îndrăgostiții, care din nou confirmă acest aspect, o legătură pentru unii cu zodia Gemeni. Dar este clar un moment în care există o atracție foarte mare față de o persoană, față de o relație. Inima îți cere ceva, mintea îți spune altceva. Nu știi ce să alegi, nu știi ce să faci. Îți dorești foarte mult să mergi pe un anumit drum. Îți dorești foarte mult să mergi într-o anumită direcție. Unii puteți avea legătură cu zodia Gemeni aici. Apoi avem 3 de bâte. Deci, în situația aceasta văd că lucrurile vor progresa spre o anumită direcție. Mai văd o eventuală întâlnire cu persoana iubită, care se va petrece foarte rapid, din momentul în care vezi citirea. Poate să fie o discuție prin mesaje, poate să fie un apel telefonic sau poate să fie o întâlnire fizică. Cineva se pregătește de întâlnirea cu tine sau tu te pregătești să te întâlnești cu cineva. Însă dacă aștepți un răspuns în legătură cu o situație foarte importantă pentru sufletul tău, aici văd clar că acesta vine. Acesta vine. Apoi avem arcana majoră Luna. Aici poți avea o legătură cu zodia Pești. Însă văd aici că această senzație de confuzie cumva se accentuează. Poate să fie o situație incertă, adică o situație în care nu știi exact cum stau lucrurile. Mai văd o întâlnire la o vreme de seară sau o întâlnire în care aveți niște discuții, dar care cumva nu duc nicăieri. Mai văd și o alegere care se va face în viitorul apropiat. Însă mai văd și faptul că o femeie ar putea avea un rol foarte important în viața ta. Poate să fie o prietenă, poate să fie mama, poate să fie o persoană din jurul tău, o persoană foarte dragă ție. Vei pierde puțin controlul asupra lucrurilor după această întâlnire sau după această discuție. Poate vei rămâne și mai confuz. Însă ce văd clar este că după această situație lucrurile încep să devină bune. Lucrurile merg spre normalitate. Pentru că ceva aici e clar că se transformă. Mai văd în viitorul apropiat că tu vei ține foarte mult de o poziție, vei ține foarte mult de o situație. Poate chiar partea aceasta financiară începe să aibă un rol foarte important în această poveste. Da? Văd aici că urmează să primești o veste foarte bună de la un coleg de la muncă sau
poți să primești o veste foarte bună în legătură cu un proiect la care tu lucrezi. Se face lumină, lucrurile se rezolvă. Este ca un succes pe care îl ai. Poate afli un secret în legătură cu un prieten sau în legătură cu o persoană foarte dragă ție. Da? Și are legătură cu o situație care ție nu ți-a convenit, cu ceva ce ție nu ți-a plăcut. Hai să vedem în continuare, da? Aici dacă ai un examen sau dacă ai un examen, dacă studiezi ceva, văd că lucrurile vor fi bune, doar că te văd puțin stresat. Te văd puțin stresat. Dacă este vorba despre o poveste de iubire, repet, deci văd întâlnirea asta sau discuția, văd că lucrurile vor fi și mai ciudate și mai nesigure în mintea ta, dar apoi totuși văd un element care schimbă foarte mult lucrurile. Cineva se pune pe treabă, cineva ia o hotărâre și spune gata, încep să lucrez pentru o relație, încep să îmi fac treaba, încep să mă dezvolt, să fiu la nivelul tău. Apoi avem Marele Preot și 9 de spade. Spuneam că cineva aici este puțin stresat privind o căsătorie, privind o relație serioasă. Poate este un stres legat de un contract sau de o înțelegere. Mai văd și un stres aici la o zi sfântă sau la o zi mare. Cineva care îi ghidează pe ceilalți, care ia decizii importante. Văd aici că tăcerea se așterne în situația asta. Tăcerea se așterne, dar e de bine pentru tine. Da? Poate, știu eu, lucrurile funcționează mai greu, deci cumva persoana asta ia atitudine, te invită undeva, aveți niște discuții interesante, doar că, repet, lucrurile se mișcă ceva mai lent. Pentru că e clar aici că văd o dovadă pe care tu o vei primi. Este o dovadă din punct de vedere material, poate chiar o sumă de bani pe care o primești. Bun. Hai să clarificăm puțin situația. Vreau să văd ce este cu acest stres aici. Este un stres legat de... Poate e o persoană mai în vârstă sau este o persoană geloasă, poate să fie o persoană puțin răutăcioasă în unele cazuri. Sau este vorba despre o situație veche, da? Veche care cumva parcă nu se mai termină. Însă, văd aici că tu vei primi niște vești foarte bune legate de o sumă mai mare de bani sau legate de o călătorie îndepărtată. E o veste bună de la drum lung și e o bucurie foarte, foarte mare pe care tu o ai aici. Și e o bucurie uriașă din ce văd eu. Văd confuzia asta, situația asta incertă, să știi că are legătură cu un bărbat mai tânăr sau are legătură cu o situație pe care încă nu o cunoști foarte bine. Da? Și văd aici o persoană care e puțin supărată, poate chiar are probleme financiare sau probleme de sănătate, mai văd și o senzație așa de singurătate. O persoană puțin tristă aici, poate e ceva legat de o problemă de sănătate. Cineva care rămâne trist sau cineva care se află într-o așteptare, mai văd aici, care poate are o problemă de sănătate. Dar, repet, tot îmi apare ideea aceasta de bani mulți sau de stabilitate, mult noroc, multă iubire. Cineva te dorește, însă vrea cumva să facă tot posibilul pentru a fi alături de tine. O să vedem finalul. Uite, în final aici, tu primești un răspuns favorabil. Se zice că cineva te dorește.
proces și judecată. Cumva, în final, aici se pare că tu vei primi un verdict favorabil. Fie ești acceptat la locul de muncă, proiectul tău e bun, îți rezolvi problema pe care o ai. Pentru alții poate să însemne și faptul că reușiți să vă clarificați ceva legat de o relație, cineva alege plăcerea, alege iubirea. Da? Pentru unii poate să fie chiar și un proces fizic pe care îl aveți cu cineva. Doar că cineva aici îți va face niște dezvăluiri care te vor surprinde destul de mult. Destul de mult. Și poate reușești să te muți cu cineva sau rezolvi ceva. Da? Văd că poate e ceva ce are legătură cu un bărbat care stă într-o altă casă, într-o altă țară, într-un alt oraș. Poate să fie și o companie străină sau o firmă străină pentru alții. Să repet, lucrurile se pare că sunt puțin îngreunate, dar aici tu rezolvi ce ți-ai propus. Rezolvi ce ți-ai propus. Doar că, așa cum spuneam, este nevoie să lași totul în voia Universului, așa cum au spus și îngerii la început, tocmai pentru a reuși să ajungi acolo unde tu îți dorești. Uite, simt să iau un mesaj bonus din partea acestui oracol. Reciprocitate, da? Ți se spune să îți exprimi sentimentele sau ți se spune să te implici și tu în povestea asta, să determini și tu omul ăla să ia o decizie, să acționezi cumva. Uite, ți se spune, sfatul îngerilor este să te bagi într-o muncă de echipă. Da? Și ți se spune că faptul că te unești cu cineva, faptul că lucrezi împreună cu o persoană la ceva anume, asta îți poate uni relația foarte mult. Da? Și de asemenea, ți se mai zice așa că iubirea adevărată necesită sacrificii. Necesită sacrificii. Cineva se pare că se sacrifică aici, în toată povestea asta. De asta mi-apar cărțile astea. Dacă ești o persoană singură, vezi că e posibil ca cineva din trecutul tău să se întoarcă în viața ta, doar că întoarcerea asta e mai mult din curiozitate, deci vezi ce faci. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu. De asemenea, te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Și, ce să spun, să ne revedem cu bine și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal, dacă ești curios. Și de asemenea te invit și pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte de numărul norocos în fiecare zi cu explicații, culoarea norocoasă, la fel cu explicații. Ai o citire de viitor, ori de câte ori ai nevoie și de asemenea ai și citiri personalizate în care ne vedem, ne auzim și oricând ai nevoie de o ghidare, mă găsești acolo cu drag. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.